Domnului, deschidem acest serviciu de închinare cu imnul 45. Din cauza decorului o să fim nevoiți să folosim alte mijloace. Tatăl nostru, suntem bucuroși în această dimineață că putem să te lăudăm pe tine. Te rog, Tatăl nostru, ca tu să primești lauda noastră prin cântare, prin rugăciune și să primești toată închinarea noastră în această dimineață. Tatăl nostru, te rog ca tu în această dimineață să fii și cu fratele pastor, tu să vorbești prin el și ajută Tatăl nostru să primim mesajul din partea ta și ajută Tatăl nostru ca mesajul pe care prin partea ta să nu treacă pe lângă noi, ci să ne transforme inimile și să ne ajute, ne apropiem mai mult de tine și să putem să ne apropiem, să ne pregătim caracterele pentru revenirea ta. Îți mulțumim și te lăudăm. Amin. Amin. În momentele următoare urmează povestirea copiilor. Bine ați venit, copii, la povestire. Sunteți o biserică binecuvântată. Noi în țară ducem lipsă de tineri, de copii. Bisericile sunt îmbătrânite și acum când văd această imagine, mă înviorează, mi-aduce bucurie. Să apreciați ceea ce aveți în mijlocul dumneavoastră. Am înțeles că majoritatea copiilor sunt plecați, aveți mai mulți copii. Da, să îi apreciați și să vă bucurați de ei, că sunt o binecuvântare. Am și eu doi copilași, un băiat de aproape 4 ani, pe
care îl cheamă Mihai, și o fetiță de 2 ani și jumătate. Și în fiecare seară, la culcare, este lege, tata trebuie să spună povestirea. Și le-am spus din Biblie, dar în fiecare seară și în fiecare seară a trebuit să încep să inventez povești, pentru că trebuie să nu ne culcăm fără. Și am să vă spun, dragi copii, o povestire inventată de mine, dar cu o morală, o povestire pe care am spus-o și copiilor mei. Este vorba despre un iepuraș. Vă plac iepurașii? Da? Cui îi plac cu iepurașii? Să ridice mâna, cui îi plac iepurașii? Un iepuraș și un arici. Aricii vă plac? Da? Iepurașul și ariciul. De acum, povestea noastră, asta este, tati, spune-ne poveste cu iepurașul și ariciul. Și sunt mai multe episoade, episodul 1, 2, 3. Da. Iepurașul și ariciul erau prieteni. Un iepuraș și un arici erau prieteni. Și la ei s-a făcut primăvară, așa cum și aici la voi se apropie vara, nu? La ei erau primăvara și pentru că erau prieteni, ieșeau în poiana cu flori, pentru că și ieșeau împreună să se joace, da? Pentru că erau prieteni. Și într-o zi, iepurașul îi spune ariciului: hai să mergem și să mirosim florile din poiană, să ne bucurăm de florile din poiană și să vedem câte flori avem noi în poiană. Și așa au făcut. Împreună au început să se ducă și să caute flori. Și au găsit o floare frumoasă. Și ariciul întreabă: oare ce-o fi floarea aceasta? Cum s-o numi această floare? Dar iepurașul îi spune: această floare se numește trandafir. Este o floare frumoasă. Și au mers mai departe și au dat de o altă floare. Și așa, până la amiază, s-au bucurat ei de florile din poiană. La amiază mi s-a făcut foame și ce să facă? Nu vreau să se întoarcă acasă să mănânce, pentru că erau multe flori în poiană pe care trebuia să le mai viziteze. Acolo, lângă poiană, era o grădină cu morcovi, cu varză. Și iepurașul i-a venit o idee. Haideți să mergem să luăm morcovi și varză din grădină să mâncăm. Ce credeți? S-au dus? S-au dus să ia morcovi și varză? Iepurașul a venit cu ideea aceasta, dar prietenul lui a zis: mama m-a învățat că trebuie să cerem voie. Nu putem să intrăm în grădina cuiva și să luăm varză și morcov dacă nu cerem voie. Așa că trebuie să îl căutăm pe proprietar și să vedem dacă ne dă voie. Cine era proprietarul acelei grădini? Era ursul. Ursul avea o grădină și acolo planta morcov și varză. Și s-a dus la urs și a spus: ne dai voie, că ne este foame rău, am plecat dimineața de acasă și vrem să ne mai bucurăm de flori, ne dai voie să luăm și să mâncăm un morcov și o varză din grădina ta? Ce credeți? Le-a dat voie? Ursul a spus: bineînțeles, eu mă bucur să împart cu voi ceea ce am. Și a scos mai mulți morcovi și i-a spălat
Și le-a dat să mănânce și o varză și a spus, uite, luați ca să aveți și pentru acasă. Wow! Ce mult mă bucur, spune iepurașul, pentru că mie îmi plac morcovii foarte mult. Și ariciul, și mie varza îmi place, o varza face mama, varza la cuptor, așa de bună, și mă bucur să am varză și acasă. Luați ca să aveți și acasă. Au mâncat acolo, s-au săturat și au luat și pentru acasă. Dar cum să ducă varza și morcovii acasă? Haideți, copii, să-i ajutăm și să venim cu idei cum să ducă varza și morcovei acasă. Iepurașul și poariciul. Cum puteau să ducă morcovei și varza acasă? Cine vrea să spună, să vină cu idei? Iar zi. Să-i care în spate. Foarte bine. Așa că iepurașul a pus morcovei în spate și ce credeți? A putut să-i ducă? Nu. Pentru că morcovii alunecau de pe spatele iepurașului. Și iepurașul era amărât și spunea, vai de mine, cum îmi duc eu morcovii acasă? Pentru că alunecă de pe spatele meu. Ce credeți? Care a fost soluția? Că l-au pus să meargă acasă cu morcovii, apoi să vină înapoi acasă la lui. Da, este o soluție, altă soluție. De data aceasta a venit în ajutor cine? Prietenul lui. Iepurașul avea un prieten pe cine? Ariciul. Da? Și ariciul ce are pe spate? Serpi. Da? Și ariciul a spus iepurașului, uite, iepurașule, pune pe spatele meu morcoveii și înfige-i bine în țep și nu o să mai cadă. Și ți duc eu acasă. Și pune mai în față și varza și atunci o să mergem liniștiți. S-a bucurat mult iepurașul și a zis, vai, ce idee minunată! Nici nu m-am gândit la lucrul acesta. Și a luat apoi morcovei pe spatele cui? Ariciului și varza și-au plecat la drum. Dar la un moment dat, ariciul a obosit. Pentru că varza era grea, morcovii erau grei. Și a spus, eu am obosit și nu mai pot să merg. Ce facem acum? Și iepurașul a spus, te ajut eu. Te dăm o mânuță și te trag eu de mânuță și în felul acesta mergi mai repede. Și așa au făcut. I-a dat mânuța și iepurașul a ajutat ariciul și ariciul a ajutat iepurașul și în felul acesta amândoi au reușit să aducă acasă varza și morcovei. Voi aveți prieteni? Da? Ia zi, pe cine ai tu prieten? Pe cineva la școală. Poți să spui numele? Nu. E secret. Cine vrea să spună pe cine ar fi ea? Pe Martin. Pe Martin? Da. Pe Tania. Bravo. Selin. Bravo. Vrei să spui și tu? Bun. Voi ce am învățat noi din această povestire? Cu iepurașul și cu ariciul. Cine vrea să spună? Ia-ți, uite, avem aici un voinic curajos. Ce ai învățat tu din povestirea aceasta cu iepurașul și ariciul? Să pună pe arici. Să punem pe arici morcovii. Foarte bine. Ce am învățat? Să ajutăm prietenii noștri. O lecție foarte importantă. La un moment dat, avem nevoie unii de alții. Da? Prietenii noștri au nevoie de noi și sunt și ocazii când noi avem nevoie de prietenii noștri. Și este foarte frumos și bine când ne ajutăm unii pe alții. Mă bucur pentru voi și Dumnezeu să vă ajute așa să faceți. Amin.
Copilașii care cântă rămân în față, da? Pacea Domnului, bună dimineața! Vrem să fim cu dumneavoastră astăzi. Nu știu dacă noi am mai fost sau nu aici. Am fost de mai multe ori în Londra, dar nu știu că am fost într-o biserică asemănătoare. Cosmin zice că am fost dincolo la sud. Da. Suntem patru, dar nu suntem la... Suntem patru de obicei. Și am fost la una, undeva în sud, cred că mai este una. Da. Am fost în două. De asemenea, nu știu care e a doua. Nu
îmi pare cunoscut, dar s-ar putea să, mă rog, mă conving de seară. A spus prietenul meu, Andrei, că este o binecuvântare să aveți atâți copii și confirm acest lucru. Mergem foarte mult prin bisericile din țară și sunt din ce în ce mai mulți copii. Bisericile sunt din ce în ce mai îmbătrânite și este cu adevărat o binecuvântare. Și ascultam cât de frumos cântau și pentru că așa este, doar copilul nu poate rivaliza cu nimic. Și cât de implicați erau și apoi și cei doi. Și vreau să vă îndemn ca de fiecare dată, după un moment din acesta, să le arătați că au făcut bine, indiferent că au făcut bine sau nu, ei fac bine. Și trebuie să le arătați treaba asta, pentru că așa îi convine să stea cât mai mult aici. Și aici mă refer lângă Dumnezeu, nu neapărat într-o clădire. Feedback-ul pe care noi îl dăm contează foarte mult, mai ales la vârsta lor. Și chiar este o binecuvântare să aveți în mijlocul noastră. Noi o să cântăm acum două piese foarte cunoscute. Și atunci când simțiți, vreau să cântați alături de noi. Da? Deci nu este concert, este o închinare. Am venit, Doamne,
Voi continua cu povestirea cei mari. Nouă ne plac poveștile, povestirile. Așa am fost creat de Dumnezeu, iar Domnul Iisus Hristos a spus multe povestiri, pildele. De ce? Pentru că putem să transmitem printr-o pildă, printr-o povestire, printr-o poveste, foarte multe adevăruri, un impact foarte puternic. O predică nu mai ține minte, dar o povestire o ține. Nu o poveste. Aș vrea să deschid Sfânta Scriptură în Matei, la capitolul 25. Matei 25, pilda talanților. Atunci Împărăția Cerurilor se va asemăna cu un om care, când era să plece într-o altă țară, a chemat pe robii săi și le-a încredințat avuția sa. Unul i-a dat 5 talanți, altuia 2, altuia 1, fiecare după puterea lui și a plecat. Cunoaștem pilda aceasta pentru că o știm, am citit-o de multe ori. Acest împărat, acest om,
a împărțit ce slujitorilor săi? Spune, avuția sa, care a constat în talanți, a împărțit talanți. Cât cântărea un talent? Cât cântărește un talent? Am căutat pe internet să văd și în Israelul antic, un talent avea greutatea de 30 de kilograme. Și variază în funcție de 30 de kilograme. Da? După aceea au schimbat talanții și greutatea talanților ajunsese până la 60 de kilograme. Dar să zicem 30 de kilograme. Da? Pe vremea lui Solomon, de exemplu, un talant atât între 30 de kilograme. Și se spune la un moment dat cât aur încasa Solomon în fiecare an. Câți talanți? 766 de talanți. În fiecare an intra de aur. Faceți o socoteală. 766 ori 30 de kilograme. Câte tone de aur? De aceea se spune că argintul era ca pietrele. Nu mai avea nicio valoare argintul pe vremea lui Solomon. Dar să revenim la noi. Talanții, da? Facem aplicație în dreptul nostru. Fiecare dintre noi, da? Avem cel puțin un talent pe care Dumnezeu ne l-a dat. Ce sunt talenții aceștia? Ce reprezintă acești talenți? Da? Talentele noastre, da? Talentul de a cânta, de exemplu, este un talent valoros pentru Biserica lui Dumnezeu și nu numai. Și mă bucur de fiecare dată când ascult oameni care au talentul acesta. Însă, talentul mai reprezintă și ocaziile pe care Dumnezeu le oferă, ocaziile de a sluji. În această dimineață vreau să vă prezint o astfel de ocazie pe care Dumnezeu mi-a dat-o pentru a sluji. Este ocazia mea. M-am identificat cu ea și am simțit, am conștientizat că este de la Dumnezeu. Și am acceptat-o și am venit să vă prezint și dumneavoastră, dacă cineva dintre dumneavoastră se identifică și consideră că este și pentru el o ocazie, atunci îl invit în echipa mea, în echipa noastră. Acum 3 ani am fost mutat la Zimnicea, da? Slujesc ca pastor în Zimnicea de 3 ani de zile. Și în timp ce mă plimbam în Zimnicea să cunosc orașul, am văzut că acolo sunt blocuri de pe timpul lui Ceaușescu neterminate, nefinalizate. Doar structura. Pereții exterior, structura și pereții exterior. După ce a început Casa Poporului, tot arsenalul a trecut acolo la muncă și o parte din ele a rămas în stadiul acela, altele a prins Revoluția, în stadiul acesta n-a mai fost terminat. Și acolo, lângă aceste blocuri, în zona aceea, este o spălătorie și într-o zi mi-am dus mașina la spălătorie și așteptam la rând ca să mă spele și mă uitam la acea priveliște frumoasă, pe ghilimele, acele blocuri terminate și mi-a venit un gând, mi-a împărțit un gând. Și blocurile acestea stau de atâta timp moarte și noi, ca biserică, am putea să ne folosim de ele. Am putea să facem ceva cu ele.
A fost doar un gând și o dorință, cumva, îmi părea rău de faptul că el e sezat de ani de zile în felul acesta și poate și o rugăciune. Am înălțat o rugăciune scurtă atunci înaintea Domnului și am spus: Doamne, fă cumva, dacă este voia Ta, să putem, noi ca biserică, să facem ceva cu, măcar cu un bloc de genul acesta. Asta a fost toată secvența de atunci. După aceea mi-am văzut de activitățile mele din district. În timpul acesta, biserica de acolo căuta un loc ca să-și construiască o biserică nouă și a trebuit să ia legătura cu un agent imobiliar pentru aceasta. N-am găsit ceea ce căutam, însă agentul acesta, băiatul acesta mi-a zis: uite, avem o scară de blog la un preț foarte bun. Dacă vă interesează, poate puteți acolo să faceți o capelă, o biserică, să nu faceți biserică. Și inițial n-am fost interesat de scara aceasta de blog. Am zis că nu ne trebuie. Între timp, într-o dimineață, când m-am trezit să studiez și să mă rog, am fost cercetat de Dumnezeu în sensul acesta, în direcția aceasta. Am citit despre biserica din San Francisco, despre care spune Elena că este un stup, și activitățile pe care le spune acolo, despre centrele de influență pe care trebuie să le facem noi ca biserică. Și legat de ceea ce am citit, am fost impresionat și a apărut în inima mea dorința de a face un centru de influență. Am zis, dacă asta este nevoia bisericii, cel puțin în România. Să știți că în România evangelizările publice nu mai merg. Chiar dacă vin oameni, și puțin vin, dar chiar dacă vin la evangelizările publice, nu mai rămân. Da? Nu mai rămâne nimeni. Evangelizarea prin literatură nu mai merge. Oamenii nu mai sunt interesați să citească. Au atâta informație la televizor, pe telefoane, pe tablete, încât o carte nu are nicio valoare. Pur și simplu nu mai are. Asta cade din stare. Mai merg acțiunile de sănătate, la micile acțiuni de sănătate pe care le facem. Astea mai au o influență cât de cât. Oamenii vin la aceste acțiuni. Însă, în România, la ora actuală, a venit momentul să începem să pregătim terenul pentru recoltă. După Revoluție, Biserica din România s-a bucurat de o recoltă mare. N-a trebuit să semănăm. Cadrul politic a făcut în așa fel încât oamenii să vină la credință în număr foarte mare. Acum oamenii nu mai sunt interesați. Nu mai sunt interesați de credință, nu mai sunt interesați de Biserica Adventistă. Oamenii nu ne mai cunosc. Dacă întreb pe stradă cine este un adventist, sau ai auzit despre Biserica Adventistă, foarte mulți nici măcar n-au auzit. Da? Sau da, am auzit. Ce cred adventiștii? Sau cum sunt adventiștii? Păi sunt cei care țin sâmbăta și nu consumă carne de porc. Cam atâta. Cam asta se rezumă ceea ce știu despre noi. Și a venit momentul ca noi să facem ceva pentru pregătirea terenului misionar. Trebuie să ne implicăm, să aplicăm metoda Domnului Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos spune că se amesteca în societate, slujea celor din societate, le câștiga încrederea în felul acesta și apoi le spunea: urmați-mă. Atunci când s-a auzit despre Domnul Iisus Hristos, când s-a răspândit vestea despre Domnul Iisus Hristos, ce s-a auzit prima dată despre El? De ce veneau oamenii la El? Pentru că vindeca. Pentru că îi ajuta. Și Domnul Iisus Hristos se folosea de lucrul acesta
și în același timp le predica și Evanghelia. Dar, în primul rând, Domnul Iisus Hristos îi vindeca, îi ajuta. Și a zis, asta trebuie să facem noi, dar la un nivel înalt, un nivel care să impresioneze, care să atragă atenția, așa cum a făcut Domnul Iisus Hristos. Da? Nu se mai auzise până atunci. Și a zis, este nevoie de un proiect care să se extindă și să fie la nivel național chiar. Mi-a venit ideea aceasta să fac un centru de influență în Zimnicea, însă m-am speriat de această idee, m-am speriat de ceea ce am trăit la momentele acelea devoționale și cumva am vrut să alung acest gând. Da? Pentru că Zimnicea, ce oraș e Zimnicea? Un oraș mic. Da? Un oraș mort, din toate punctele de vedere. Biserica din Zimnicea, o biserică fără putere, fără potențial. Și dacă e să mergem mai departe, la conferință și așa mai departe, era un proiect prea mare pentru mine, pentru zona în care sunt. Însă, acest gând mă măcina, n-am putut să scap de gândul acesta. Și când acel băiat, agent imobiliar, mi-a făcut acea ofertă și a spus, uite, o scară de bloc, toată scara de bloc, cu 4 etaje, scheletul și pereți exteriori, 40.000 de euro costă. Am zis, într-adevăr, este un preț bun, dar eu nu am un euro să-ți dau, nu 40.000 de euro. Și m-am dus frământat acasă și de ceea ce aveam în minte cu acel proiect și dorința aceasta de a face ceva pentru Dumnezeu, pentru semeni. Am vrut de asemenea, de când am avut copii, mi-am dat seama că ei au nevoie de sprijinul nostru, ca adulți. Și m-am gândit la copiii din centrele de plasament. Am zis, ei n-au părinți, ei n-au familie. Cine să îi ajute pe ei? Cine ar trebui? Ce vrea Dumnezeu de la mine? Are Dumnezeu o pretenție de la mine, ca și copil al său, ca biserică, să fac ceva pentru copiii aceștia care n-au familie, n-au părinți? Și s-a răspuns așadar dorința aceasta de a face un proiect care să fie un centru de influență și totodată să ajutăm prin acest proiect copiii, tinerii din centrele de plasament care ajung la vârsta majoră și mulți dintre ei ajung pe străzi. Am pus asta înaintea lui Dumnezeu. Am început să mă rog. Și am zis, Doamne, dacă este voia Ta, poți să se lege lucrurile într-un fel. M-am dus și am prezentat comitetului ideea aceasta, proiectul acesta. Și am pus semnul acesta, Doamne, dacă este voia Ta să treacă de comitet, să fie aprobat de comitet. Inițial, comitetul s-a speriat de proiectul acesta și era îndreptățit să facă lucrul acesta, dar într-un final am dat un timp de rugăciune, o lună de zile în care să ne rugăm, ne-am rugat și s-a aprobat. S-a aprobat în comitet, s-a aprobat în adunare, în biserică, am mers mai departe la conferință. Și am spus, Doamne, dacă este voia Ta, îți spun al doilea semn. Să aprobe proiectul acesta, frații de la conferință. Și m-am dus la conferință cu proiectul și am spus, uite ce vreau să fac eu la Zimnicea. Vreau să cumpărăm o scară de bloc și să o transformăm în apartamente sociale pentru copiii de la orfelinat, pentru tinerii de acolo, pentru să fie un centru de influență. Și mi-a zis, ai bani? Păi nu am bani. Și cu ce vrei să faci? Dar asta am pe inimă.
ce ne rugăm? Ne rugăm, este un proiect mare care ne depășește și pe noi ca și conferință. Nu știu ce să zic. Și am luat un timp de rugăciune. Un timp de rugăciune în care ne-am rugat. Și frații de la conferință a zis, știi ce, Andrei, că totuși n-ai vrea să începem cu proiecte mai mici. Ceva mai mic, la puterea ta, puterea noastră și după aceea să ne dezvoltăm. Zic, da, este o idee bună și asta. O să, mă rog, să vedem dacă Dumnezeu îmi pune pe inimă lucrul acesta, așa face. Și am luat o perioadă în care m-am rugat și am fost frământat. Eram frământat de aspectul acesta pentru că la mine, în inima, la mintea mea, era proiectul acesta mare, dar am zis, poate că trebuie să încep cu proiecte mici. Am avut nopți de rugăciune, nopți de frământare, nopți de frământare și de rugăciune. Într-o vineri seara, în timp ce eram frământat de o întrebare, se merită să încep un astfel de proiect mare? Mă gândeam, o să dureze ani de zile până el o să înceapă să funcționeze. Dacă este un proiect mare, se merită să încep proiectul acesta, să investesc timp, efort, energie într-un astfel de proiect? Și am adormit cu gândul acesta. Iar seara, vineri seara, am avut un vis. Am visat un nuc mare. Un nuc. Și eu eram în nucul acela urcat și îl curățam de plengile uscate. În jurul meu erau câțiva frați pe care nu știu identific, mi-am identificat, dar care mă ajutau la lucrarea aceea. Erau vreo 2. Și un glas mă întreabă, Andrei, se merită să plantezi nuci? Se merită să plantezi nuci? Era un glas care răsuna. Și m-am trezit cu imaginea aceasta și cu întrebarea aceasta, să merită să plantezi nuci? Și atunci am zis, de ce se pune problema aceasta? Și am intrat repede pe internet să văd după câți ani intră pe rod un nuc. După câți ani credeți că intră pe rod un nuc? 7. După 7 ani. Și atunci îți pui problema. Dacă trebuie să aștepți 7 ani să îngrijești un pom, un nuc, să îngrijești 7 ani de zile, ca după 7 ani să vezi prima nucă în el. Să merită? Așa mi-a dat și eu, același răspuns. Și am spus, Doamne, să merită. Și pentru mine a fost clar. Proiectul acesta este că acest nuc poate să dureze 7 ani de zile până când o să văd rodul. Până o să văd prima nucă din el. Dar se merită. Dar totuși, și dimineața am spus soției, eu de ce am visat la frământările mele și a zice, Andrei poate să fie de la Dumnezeu, visul acesta, sau poate să fie în urma frământărilor tale. Dacă tu te frământi și așa, poate că în urma acelor frământări ai visat lucrul acesta. Dar să nu fie o sursă divină. Și am zis, poate are dreptate. Poate așa. Și dimineața m-am trezit, m-am pregătit și în timp ce mă duceam la comunitate, la biserică, pe drum, mă rog lui Dumnezeu și am spus, Doamne, știi frământările mele, știi ceea ce doresc. Dacă este de la Tine, fă ca următoarea noapte să mai visez o dată. Dacă nu e de la Tine, să nu mai visez. Și sâmbătă seara mai avut un vis. Se făcea că eram pe plajă, la mare, și curenții de apă adusese pe plajă mulți pești. Pești mari, frumoși. Și
erau oameni, slujitori, în vis, erau toți slujitori ca și mine, pastori de alte confesiuni, care se îngrămădeau să prindă pești aceea, să-i adune. Și era o altă voce care spunea, Andrei, grăbește-te și du-te și tu și adună și ia. Și eu în vis ziceam, aveam atitudinea aceasta, lasă, că am timp, uite câți pești sunt. Sunt mulți pești, am eu timp să mă duc să... Ce mă îngrămădesc eu ca ceilalți. Și tot vocea îmi spunea, grăbește-te, grăbește-te și du-te și adună, du-te și adună. Și într-un final mă hotărăsc și eu, la îndemnul insistent, zic, bine, mă duc. Și mă duc repede acolo și toți peștii fuseseră adunați. Mai fusese pești mici și când am văzut că nu erau pești, ceilalți aveau pești mari, așezați în lădițe, frumos, erau fericiți și, mă rog, îi așeza acolo cu grijă, și eu am căutat disperat să poate găsesc și eu unul, măcar unul să găsesc. Și am găsit câțiva peștișori micuți și am pus așa în palmă și mă uitam la ei și zic, ce să fac eu cu peștii aceștia mici? Ce să fac? Și așa, cumva, în disperare, am început să alerg pe plajă și poate am găsesc unul mare. Și m-am trezit. M-am trezit în disperarea aceea. Visul acesta a fost un răspuns la o a doua întrebare sau la această sugestie de a începe cu proiecte mai mici. Și aceste două întrebări le aveam în rugăciunile mele. Doamne, se merită să încep proiectul acesta sau trebuie să încep cu proiecte mai mici? Și al doilea timp mi-a răspuns ca să încep cu proiect mare. Nu cu proiecte mici. Dumnezeu dorește lucrul acesta. Și am scris imediat, într-un e-mail experiența aceasta, cu visele acestea. Mă simțeam un pic și nu mă simțeam confortabil să trimit la conferință. Am zis, cum o să mă perceapă, frate? O să zic că a început să viseze, să aibă vise, să creadă nu știu cine, și să ne trimită nouă visele astea. Dar frământarea mea și ideea de a întoarce spatele lui Dumnezeu și de a-L întrista pe Dumnezeu era atât de mare, încât am zis, mai bine mă fac eu de râs. Mai bine să râdă ei de mine și să zică orice, să gândească orice. Asta trăiesc acum, asta cred acum, asta fac. Și am scris un e-mail și am spus, uitați, frate președinte, asta este experiența mea, în urma rugăciunilor, în urma întrebărilor, în urma frământărilor și am această convingere că trebuie să continui cu acest proiect. Și m-am dus personal după aceea și am vorbit cu dumnealui și cu comitetul conferinței, dar până la urmă au aprobat. Au aprobat și au zis, bine, dacă asta este convingerea ta și cred lucrul acesta, mergi înainte. Am primit al doilea semn. Am zis să fie aprobat de biserica locală, pentru că acest proiect eu am vrut dintotdeauna să-l fac prin biserica locală. Prin biserică, un proiect al bisericii. Să nu fie un proiect al meu. Da? E proiectul pastorului cu tare. Da? Sau asociației cu tare. Nu, mi-am dorit să fie proiectul bisericii, ca biserica să fie binecuvântată prin acest proiect și ajutată. Și am primit semnul acesta. A fost aprobat de biserica locală de conferință și așteptam să văd cum Dumnezeu avea să aranjeze lucrurile. În vara respectivă am fost într-o tabără de copii și acolo l-am întâlnit pe fratele Dan, Urs. Nu ne-am cunoscut înainte, nu ne știam,
Dar dumneavoastră venise cu copiii, eu eram cu copiii din district și stând acolo o săptămână, când ieșeam de la masă, de la cantină, mai vorbeam, da, și în discuțiile noastre am spus despre ceea ce m-ar vrea pe mine. Tocmai atunci eram cu proiectul acesta și zic, uitați ce vreau eu să fac la Zidnicea. Uite, așa, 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 neștiind nimic despre dumnealui. Și în discuția aceea mi-a spus, uite, dacă o să se lege ceva, ține-mă la curent că îmi place proiectul acesta. Și asta a fost toată discuția. Atunci, însă, eu am ținut minte și pentru mine a fost un semn de a început lucrurile să se lege, a început lucrurile să miște lucrurile. Bun. Am revenit în district și am zis ce trebuie să fac. Zic, vreau să cumpăr această scară de bloc. Ce trebuie să fac? M-am dus la conferință și am spus, fraților, vreau să cumpăr scara aceasta, nu am bani, dar dacă este planul lui Dumnezeu, eu să-mi dea bani. Și ce caută un structurist ca să îți evalueze structura scării, pentru că e veche, să vezi dacă merită să o mai faci din nou, sau cât costă să o faci, să o renovezi. În jurul Alexandriei n-am găsit arhitect structurist. Nu există, doar la București. La București am chemat, am plătit pe cineva să vină să vadă despre ce este vorba și mi-a spus, da, vă fac ceea ce mi-a cerut, vă costă 3.700 de euro. Asta pentru că mi-a spus că este un proiect de binefacere și așa, dar 3.700 de euro. 3.700 de euro. Nici n-am început bine, structura 3.700. De unde să iau bani? Și i-am spus, domnule, n-am să vă dau bani. Am înțeles că e o ofertă, dar eu nu am. Asta e. Am sunat agentul imobiliar și am spus, știi ce, nu mai cumpăr scara de bloc pentru că m-am blocat. Păi ce s-a întâmplat? Uite, trebuie așa, așa și n-am banii aceștia. Și, dar eram dat, am zis, nu se poate, trebuie să... Dar este o ușă închisă, Doamne, deschide tu ușa aceasta dacă e de voia ta. La 2 zile mă sună agentul imobiliar și spune, uite, ți-am găsit un arhitect structurist în București, i-am explicat despre ce e vorba, ce vrei tu să faci și sună-l ca să-ți dea o ofertă de preț. Zic, lasă că am mai vorbit eu cu un structurist și mi-a dat și el o ofertă de preț și ăsta e prețul. Zice, sună și vorbește cu el. Zic, bine, n-am nimic de pierdut. Îl sun și îi spun ce vreau să fac, așa, așa, și am nevoie de serviciile dumneavoastră. Și cât mă costă? Zice, uite, pentru ceea ce vrei tu să faci, te costă 500 de euro. Am crezut că n-aud bine. Zic, cum 500 de euro? 500 sau 5.000 de euro? Nu, 500 de euro. Da, zic, bine, 500 de euro nu-i aveam nici pe aceștia. Îl sun pe fratele Dan. Și zic, frate, uite, așa, trebuie să face structura, ne costă 500 de euro. Ce dă-i bătaie înainte că îi trimit eu. L-am sunat pe arhitect și l-am bine, bate palma și... Dar nu venea să cred. 500 de euro. Și s-a ținut de cuvânt, mi-a făcut omul tot ce trebuia. Și când să-l plătim, îl sun, trebuia să-i direz în cont, contravaloarea în lei, pentru 500 de euro trebuia să-i dau 2500 de lei. 2500 de lei. Și vă rog să-mi trimiteți contul ca să vă virez banii. Și spune, știi, nu mai îmi virea 2500 de lei, virează-mi decât 2000 de lei. Ca să-mi plătești o taxele și asta și atât. Ăsta a fost primul semn. Prima intervenție a lui Dumnezeu în ceea ce privește
scara de bloc. După aceea, minunile au continuat. A continuat până acolo încât am reușit să o cumpărăm, da? A trebuit să facem o asociație, pentru că așa este în România, nu se lucrează astfel de proiecte caritabile, umanitare, nu se fac directe conferințe pe biserică. Trebuie o asociație, dar asociația este a bisericii. Da? Deci în statutul asociației trebuie să fie un reprezentant, conducere, este specificat, ca în conducerea asociației să fie un reprezentant al bisericii, respectiv pastorul local. Biserica să aibă acces și să controleze felul în care sunt cheltuiți bani, actele, să controleze actele. Și în cazul în care asociația se desfințează, patrimoniul ei să treacă bisericii. Da? Este specificat. Deci e o asociație a bisericii și prin această asociație am cumpărat scara de bloc. Asociația se numește Trăiesc pentru tine. Da? O asociație făcută pentru proiectul acesta. Și am reușit, așadar, la ora actuală, să achităm integral, da, să achităm această sumă de 40.000 de euro. Acum, scara de bloc este a noastră. Da? Nu vă mai povestesc toate intervențiile, că deja este 1 și 10 minute. Și urmează acum actele, să iasă actele pentru autorizația de construcție. Suntem în proces cu actele. Avem, și aici este o intervenție, asta vă spun pe scurt, am apelat chiar la arhitectul ajutor, cel care l-a ajutat pe arhitectul care a făcut nouă structura, la băiatul acesta, ca să ne facă actele necesare pentru autorizația de construcție. Și pentru asta trebuia proiectul tehnic, pentru că noi nu avem proiectul tehnic. Și proiectul tehnic ne-a cerut 9.000 de euro ca să ne facă. Atât costă un proiect tehnic, dar 9.000 de euro. Și am spus, zic, nu avem banii aceștia pentru proiectul tehnic. Și el a zis, lasă-mă să mai vorbesc cu colegii mei și poate îți dau un preț mai bun. De ce? Pentru că el a fost impresionat de proiectul acesta. Și eu, la rândul meu, sunt impresionat de faptul că Dumnezeu lucrează la oameni din afara bisericii. Din afara bisericii. Da? Oameni pe care noi numim păgâni. Da? Și sunt dispuși să facă un sacrificiu, da? Să facă ceva pentru proiectul acesta. Și băiatul acesta zice, lasă-mă să vorbesc că trebuie proiect sanitar, proiect de electricitate, de compartimentare. Suntem o echipă care lucrăm la proiectul ăsta. Dar asta costă așa mult. Deci banii nu intră doar pentru el. Și să vedem dacă reușim să le explic despre ce este vorba, să explice el. Putea să zic că vino tu și vorbește cu ei și dacă îi convingi, foarte bine. Și nu, lasă-mă pe mine să le explic eu despre ce vrei tu să faci și să-ți dau o ofertă. Și m-a sunat după câteva zile și mi-a zis, uite, ultimul preț este 5.000 de euro. De la 9.000 la 5.000. Ce mai mult chiar nu pot. Eu pentru mine, nu ți-am luat aproape nimic. Pentru colegii mei. Și am acceptat lucrul acesta. Nu aveam bani de ăștia. Am zis, ok. Mi-a fost rușine de el să zic că nu. Am zis, da. Cu ajutorul Dumnezeu avem și proiectul achitat. Avem scara achitată, avem proiectul achitat. Toate experiențele acestea pe care am trecut, faptul că sunt aici la dumneavoastră este iar o altă experiență. Pentru că era ceva ce să nu mai ajungă. Toate experiențele acestea mie mi-au arătat că trebuie să mergem înainte. În continuare consider că este un proiect peste puterile mele, peste puterile bisericii locale, peste puterile... Dar este un proiect al lui Dumnezeu. Este un proiect în care Dumnezeu este implicat. Și am văzut că Dumnezeu are oameni, atât în biserică, cât și în afara bisericii, oameni la care poate să lucreze
și să ducă la bun sfârșit proiectul acesta. După amiază o să prezint în detaliu în ce constă acest proiect. Am două prezentări și cei care doriți să aflați mai multe despre el, vă invit după amiază. O să fie și concert, dar în cadrul acestui concert o să am și aceste două prezentări. Ceea ce doresc de la dumneavoastră, doresc să deveniți, dacă Dumnezeu vă pune pe inimă, partenerii acestui proiect. Mi-am dat seama că am, dincolo de bani, dincolo de obiecte, de asta, am nevoie de oameni pentru proiectul acesta. Pentru că acolo unde este câștigat un om pentru proiectul acesta, atunci lucrurile pot să meargă înainte, să înainteze. Dacă Dumnezeu vă pune pe inimă aspectul acesta, ca să vă implicați cumva, într-un fel sau altul, în acest proiect, vă rog să ne anunțați. Da? Într-un fel. Luați legătura cu fratele Dan Ursul, cu fratele Cosmin, Neagu. Ei doi deja sunt partenerii mei, da? Partenerii în acest proiect. Sunt oameni de bază în proiectul acesta și puteți să luați legătura cu ei. Pilda talanților. Dumnezeu ne dă ocazii ca să slujim. Dacă dumneavoastră considerați că aceasta este o ocazie și pentru dumneavoastră ca să slujiți, este foarte bine. Vă așteptăm cu toată inima. Domnul să fie cu noi toți. Amin. Știți ce este minunat? Că de fiecare dată când avem griji, când avem poveri de dus, când avem anumite planuri care poate pentru noi par imposibile, avem promisiunea că Domnul ia aceste poveri și le duce în locul nostru. Exact așa se numește și următoarea piesă și probabil o cunoașteți. Și dacă o cunoașteți sau dacă nu o cunoașteți, să știți că este foarte... Trebuie să vorbesc mai rar. Tot timpul am problema asta. Să știți că este foarte simplă și la refren vă rog să cântați cu mine. Domnul ia toată povara. O cunoașteți, da? Domnul
Eu văd norii cum vin, tu vezi cer senin, deci nu mă tem să cred, să sper și să aștept. Tu mă iubești mult mai mult. Suspin după clipa când greul și ceața vor trece ca visul uitat. Cu bucurie aștept să-ți văd fața, să uit de tristeți și oftați. Tu mă iubești mult mai mult. Eu văd norii cum vin, tu vezi cer senin, deci nu mă tem să cred, să sper și să aștept. Tu mă iubești mult mai mult. Aștept un cuvânt, vreau să-ți cânt, să-ți spun ce mult te iubesc. Tu mă iubești mult mai mult. Eu văd norii cum vin, tu vezi cer senin, deci nu mă tem să cred, să sper și să aștept. Căci te iubesc tot mai mult. Tu mă iubești
să ne vedem.